Mersi că ați dat și un like și pentru partea a 5-a. Așa. Să continuăm. La cină se mănâncă oamenii ăștia de nu mai putea. Presupun că au mâncat cu gura deschisă. Iac! Să mănânce cu gura deschisă se... Ei au mâncat. Și bunica ei le-a zis desertul și da, era plăcintă. Dar au apărut niște probleme. Nu mai era plăcintă, a fost mâncată. Și se întreba cine a mâncat toată plăcinta. Și nu a fost Scut, ci Lana. De fapt a acuzat Lana. Și a fost dat afară Lana. Dar oare o să fie bine afară? Like și pentru partea aceasta, fiindcă va fi